Vreți să ați... Domnul comandant, Hai să mergem la Suceava, Cătălin. Ce ai doare ție mai mult? Același lucru. Domnul comandant. Trebuie să înțelegeți, da? Acțiunea noastră nu mai are caracter de protest spontan. Un protest spontan este în momentul în care se întâmplă atunci. Adică în prima zi. Adică a fost duminică. Deja de luni, marți încolo, n-a mai fost un protest spontan. Se pare că chiar Dar la București ce s-a întâmplat? La Sirieta aici în Vamă s-a întâmplat. Ce se întâmplă acum? Dar la București? A fost un Ce protest la spontan București? prima dată. Spontaneitatea unui protest Ce tot așa? e în momentul în care se întâmplă atunci. Da? În momentul ăla. Ulterior, deja nu mai există caracter de spontaneitate. Deja sunteți grup, v-ați organizat cu tot ce ați avut nevoie, s-au schimbat termeni. Nu mai există protest spontan. Acest protest nu mai are caracterul legal. Ca să devină legal, trebuie să fie autorizat, să-l declarați și să la cine căpătăm stabilim autorizație? detalii de comun acord, trasee de deplasare dacă doriți, loc, număr de persoane, vilaje, perioadă, nu e nicio problemă, nu spune nimic că trebuie să fie pe o zi, pe două, pe trei, pe nouă. Domnul comandant. Astea sunt lucruri. Am rugămintea dumneavoastră. Ne-am înțeles până acum și consider și cred și sunt convins că ne vom înțelege și în continuare. S-a desfășurat Și în continuare. Da, da. Ne-am purtat civilizat. Absolut, absolut. Am mâncat împreună, domnul